Dar mai are ceva. Are esență de migdale. Migdale, Are mă. esență de migdală. Mă scuzați mai puțin, deci nu. Eu stau acolo în spate și plouă. Te rog frumos, te rog. Te rog. Voi, dar ce culoare are? Voi știți cum se vede pe sticlă? Poți să folosesc furculița ta? Te rog frumos. Nu să este văd. furculița mea, este furculița Cea noastră. E, asta voiam să aud. O să fie foarte dulce? De la dulceață, normal. Da. E aproape la fel de dulce ca și mine? Cătălin mi-a venit o idee. Facem tort de papanaj la nuntă? Adică facem noi. Ești discuția? Mai ai 4 kg. Cătălin, ai o idee. Facem tort de papanaj la nuntă? Nu, dar clătite. Nu, mă, nu vreau să-i stric Aia prima. la botez. Clătite-i fac în luna de miere. Și pancakes. I-a mai făcut cineva și s-au despărțit. Foarte bun. Băi, cine face, mă, papan?